down, so we either steer or collide. I've sailed a sea of stars and run the vessels aground. Something's corrupting the tides. What you gonna do when the panic's free? Cracking the anatomy. I'll keep on having this dream inside the static. I fall outside of myself. I come up out at the seams inside the panic. I fall outside of myself. I'm not myself. I'm not somebody else. I'm not myself. I'm not somebody else. Don't think of what it's cost me. It was all for a cause. And now it's what. Salutare băieții, salut Infinity, salut Easy. Era, salut. Aleximian, salut frate. Așa. Trebuie să dai tu Q. I-ai invitat pe șobolan. Vrea să fie tank sau ce? Salut Alex, ce faci? Ștefan, salut. Totul bine, da. Natalia, hello. Da.
Stai un pic. So look to the break of dawn, to the break of dawn. Stronger together now, we were never gone, gone, gone. Look to the break of dawn, to the break of dawn, my friends. Come on, come on, come on, light up the flame. You're gonna bring the light back, bring the light back, bring it right back. Bring the light back, bring the light back, bring it right back. Through coronas wide, supernovas die, fractured in the fateful fall of man. Feel the heart raging of a strength unseen. Unity will bring the upper hand. So look to the break of dawn, to the break of dawn. Stronger together now, we were never gone, gone, gone. Look to the break of dawn, to the break of dawn, my friends. Come on, come on, come on, light up the flame. You're gonna bring the light back, bring the light back. Ok. Atât, noi mergem? Noi trei? Let's go. Bagă cute-ul. Salut Imprex, ce faci? Hello! Iosif Crai, salut! Oh, foarte, foarte tare Imprex, bravo! Mersul pe jos e bun. A, joci tu healer-ul? Ia uite, XP boost să termină luni, auzi. XP mai ține o lună. Doar rep. Nu mai îmi simt corpul. Foarte tare. Ok. Salut Rareș Mihai, am observat că este mare hype cu CSGO. Tocmai am asistat la live-ul cu CSGO și am văzut cum un jucător a jucat pe contul altui jucător și a luat bani 2 ani de zile, GG. Asta e România în care trăim, să se meargă pe șmecherii, pe figuri. Nasol. Alrighty buddy. Băi, noi trebuie să dăm o imagine bună pentru că vrem să facem competiția asta de CSGO șmechere pe plan internațional. Dacă văd ea pe plan internațional cu umblăm cu mânării cu alea, normal că o să ne ia în râs. Nu se face așa, frate. 2 ani, dacă nu-i dădeam pe viață. Să nu mai joace WoW, frate. WoW. Să nu mai joace CSGO. Manevră, ban pe life, pe viață. 2 ani, e bine. Treia și mai mult.
a jucat un jucător pe contul altui jucător și l-au prins și i-a dat bani 2 ani de zile și el a anulat meciurile și mare porcărie ce a făcut. Acum, la campionatul care s-a de acum live pe CS. Ce a zis? Păi hai să facem de alea. Hai să facem dungeon, hai. Hei, Lucian. Respect, Lil Samuel. Spune Impress. Let's go. You are too late, outsiders. The temple belongs to my master now. Soon, Zul will awaken the Tsar. Then the troll empire will rise again. Wow, ce damage. Dar cine e nebunul ăsta? E tot de la unii din gildă, o Alice ăsta? Păi și mai e vreunul random cu el? Păi și el are gear, a dat... El a dat damage mai mare că ăștia ai noștri. Bă, să boostează, bă, cine? Pe mine mă boostează? Oh, lol, what the fuck? Deci ăsta e mai bun ca noi. Nu-i sănătos, cred că vrea ceva de aici. Hai, mergeți ăștia, să meargă ei, să fac eu pulul. Păi tocmai, ia rupă de-mi. Vrea să mă boosteze, băiat, mersi. Ți-ar totemul. Cu o cască pe urechi. Hai să... Uite. Da. Vreau să o aud și pe Dea, care este în cameră cu mine. Și cu ambele căști nu mai aud nimic. Și m-a obișnuit, nu știu, nu m-a deranjat. Bă, nu știu, bă, cine caută asta. Nu știu, bă, cine mă caută. Fii atent, am mers 4 persoane din gildă ca să mă boosteze pe mine. Și a 5-a persoană este un random, un jucător. Și e mai bun ca toți. Deci că a venit și el să mă boosteze. What the fuck? O vrea vreun ceva de aici, un achievement. Poate vrea să facă dungeon ăsta. Poate și-a cumpărat. Voltal, in pieces again. Te-a căzut? No matter. Dai la final dacă e lutul, nu? But when you die, there will be no coming back. A, nu mai deranja, nu. Poate erai curios ce. Dar să știi că eu foloseam o cască și gen când nu aveam nevoie să mă audă de ea. Pentru că e mai bine să te auzi singur când vorbești decât să te auzi în căști.
Nu știu, cel puțin la început mă încurcam când vorbeam. În engleză, cel puțin. Bune. Ce e? Zi. Ce este? Păi lasă-i că n-am nevoie, n-au nevoie de tank. Sau ce, la ce te referi? Ce este? A, și avea agro? A, păi nu pățești nimic. Nu-ți dă damage. Ce, ți-a dat damage? N-ai, poți să-i tanchezi tu. Poți să faci ce vrei, pe normal, n-ai văzut, ești OP, n-ai, nu niște gâdile ăștia. Nici eu n-am nevoie de heal. Pe normal. Rezist și eu. Fă-ți, dă-te damage. Rupe-i cap. Vezi că cu Hunter mă duceam eu fără healer înainte. Da, când vorbeam în engleză, dacă nu mă auzeam eu în cameră, mă încurcam, vorbeam ciudat engleza. Nu știu, așa mi se întâmpla. Ștefan, salut Ștefane. Da, prefer să mă aud și în cască. Te aud și în cască, dar nu știu, era ciudat. Preferam să mă aud așa și în real life cum vorbeam. Am stat în astea albastre, nu știu. Dăm combares. Păi tot iau XP-ul de la final. Am luat XP-ul, am făcut leu. La tavă dacă e, mami. Da. Bolan, stai aici până să ne închezi. Plus eu dacă am ambele căști tare vorbesc foarte... Da, nici nu te auzi cât de tare vorbești, e mai ciudat. Da. Mi-a dat și nebunul ăsta omul. Și tu... But we must find the source of the rot and destroy it. Guard yourself. Who knows what lurks in these caves? Mamă, ce Caterinca e. Că aveți toți damage. Nicola Iuliana, hello. ¿Qué te pasa? What the fuck? Asta da boosting. Time for a sacrifice. Many wares.
Dați-mi boss, că dacă moare dispar și viermi. Dă-i nuke la caster. Dar mor oricum prea repede. Boosting! Iată cum se face un boosting. Ați luat Sharpie. I have never seen this form of corruption before. If this spreads Jocul este free, poți să-l încerci până la level 20 și poți să joci gratis, să vezi cum este. Dacă ai jucat până la level 20 și vrei să joci în continuare, trebuie să plătești 13 euro pe lună este de plătit. Abonament. Dar poți să-l joci gratis pe servere private, cum ar fi WoW Freaks sau dacă te interesează să-l joci free. Dar pe oficial atâta este, 13 euro pe lună. Dar odată ce ai caracter de level 120, poți să farmezi gold și să plătești jocul cu gold, să nu mai dai bani. Farmezi vreo 4-5 zile și plătești cu gold. Cumperi WoW token pe gold și cu WoW token plătești abonament. Deci nu mai dai bani. A luat cineva item epic? N-are nimic Lil Samuel, e ok.
Unde sunt ceilalți? Rezan was a powerful lord. Perhaps you will make a worthy sacrifice for Zoom. Vrea să-mi dea trade. Salut, Alex, ce faci? Beware. 4, 3, 2, 1. Beware. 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 Gold cow in pieces again. No meat. I can eat you. But when you die, there will be no coming back. Nu. Nu, că nu prea iau agro, că stă pe ăștia. Ca să iau agro trebuie să dau town. Da, și nu neapărat, uite acum, de exemplu, la ăștia mici am avut eu agro. Dar nu-mi iau damage, că îmi dau heal singur. Îmi iau heal singur din talent, plus să healuiește singur ca la balamuc ăsta. De-aia zic o să fie mișto. Adică n-am nevoie de healer ca să... Da, am 114. Cred că fac 115.
Fac un level pe run, cam așa. Thanks for killing the priests. You have only succeeded in strengthening Nu știu ce viteză. the Cât un mount, iau. Impressive. You may be far better than I thought, but I will still drink your blood. Ce este? Iosif Crai, salut! Nu mai joc deocamdată Fortnite. Ce face șobolanul ăsta? Deocamdată nu mai joc ăsta, o să-l joc. Cred că mai am aceeași umeri, nu? Dar nu contează. Salut, Sebi! Ștefan 22, ce net ai? Am net de la Acta. 100 download, 100 upload. Fibră optică. Merge foarte bine. În spate cu niște mobi eram aici cu... Uite-te, mă, că eu mă desocupez.
Păi de la cine ai tu din Lehliu? Ștefan? Da. Acum l-am. Nu ai acta? Casiv Moc, ce faci, frate? A, oprise-mi eu microfonul, că vorbeam ceva aici. Da, mulțumesc că mi-ai zis. În caz de se întrerupe, să știu. Ștefane, nu ai acta? Ce? De la cine ai? Ai așa slab? Poate ai Telecom sau... De la... Să aștepte, nu? Să suni tu. Mâine, nu? Ah, da. Ai dat un mesaj? Ah. Ok. Ce să încerc? Merg pe Dota. Ce să încerc? BDO. La ce te referi? Ce joc? La prescurcat? Nu îmi vine acum în minte de la ce prescurtare. Ah, Black Desert. Păi l-am instalat. Am instalat jocul, să știi. E ăla cu... Are grafică cea mai bună grafică din toate MMORPG-urilor din... Da. Are grafica insane, dar nu pot să investesc timp în el pentru că am investit în asta prea mult și nu... Am jucat un pic, nici n-am avut răbdare să trec de... Doar de starting area acolo am jucat un pic ca să văd și eu cum e. E foarte frumos, dar nu am răbdare. Mike, mulțumesc pentru abonare. Mike, bine ai venit, familia Vikingilor Portini. Ăsta îl joc din 2005 și am investit mult timp în el și ăsta mă relaxează cel mai mult acum. Și nu-l joc ca să cresc pe YouTube sau ca să... Nu joc, ăsta îl joc acum și YouTube e ceva bonus, extra. Ca să nu joc singur, că oricum îl jucam toată ziua singur. Hai să mă apuc și de YouTube ca să... Așa, de catering. Oricum nu știu cât o să mai am timp să joc așa. O să joc, cred că mai mult seara, o să văd cum fac, dar nu mai joc alte jocuri, că nu mai mă interesează trendul. Acum trendul e Counter-Strike. Ok. Pe Scriba, nu știu, Ștefan. Despre ce ne văd. Deci. Mi-a dat cineva trade. Valorant e împins foarte tare de streamerii mari de pe Twitch, din afară, dar e o bullshit de joc din punctul meu de vedere. Ori joci Counter-Strike, ori joci Fortnite, ăla e așa, nu știu, nu-mi place deloc, e prea desene animate, eu nu l-aș juca. Dar e împins foarte tare, sunt mulți bani băgați în el și de-aia. E acum hype-ul, cred că o să moară până la urmă. O să vedem. Dar eu nu l-aș juca. M-am uitat la streamer jucându-l, că eram curios care e treaba, dar e ok, dar nu-mi place. Prea desene animate, prea circ. E mai desene ca Fortnite. What the fuck. Băi, punctul meu de vedere, poate vă place, nu? Valorant. E un fel de CSGO, desene animate.
Sunt mulți bani băgați în el, de asta merge toată lumea. Valorant. Streamerii ia bani ca să-l promoveze, gen Ninja și toți nebunii. Un CSGO. Bă, e ok jocul, dar nu știu. Asta e când se bagă bani mulți, vor să... cum a fost ăsta cu Legends, cum îi zice? Foarte bun și ăsta jocul ăsta făcut de EA, cum îi spune? Și ăsta a scăzut mult. A crezut că detronează Fortnite-ul, cum îi spune? Mulțumesc, Killer, Forțini. Respect, Killer. Știu că tu mă susții. Da, Apex Legends, da. Eu am jucat Apex și mi-a plăcut. Îmi place mult stilul așa, da. Uite, acum dacă tu uiți pe Twitch TV a scăzut Apex. Scăzut mult. Nu mai e pe nimeni. Da, păi așa e cu jocurile astea, Neco. Dacă nu ai echipa ta, nu poți să crești cu ăștia random, că să amețiți, frate, nu. Adică cu ăștia random câștigi 3 meciuri la rând, probabil. Posibil să rupi 3 meciuri la rând și pe urmă să pierzi 3 meciuri și stai pe loc. Că așa pățeam în Overwatch. Gen, în Overwatch tot așa, când joci solo, jucam super bine, că jucam pe tank, pe Reinhardt ca să cresc mai ușor, sau pe support killer, Lucio sau. Și câștigam 3 meciuri și până găseam niște retardați de pierdeam 3 meciuri și stăteai pe loc. Te să ai primate, să rupi fiecare meci. Da. Ioi, doamne, Overwatch. Ce nu-ți place? Cred că am jucat Overwatch vreo... De când s-a lansat, am jucat vreo 2 ani de zile non-stop. Pe bune, zilnic, câte 4 ore lejer la lansare, 2 ani de zile non-stop. Mi-a plăcut mult Overwatch. Mai mult de platină n-am fost. Că și acolo, tot așa, trebuie să ai primate. Și dacă ești gold și vrei să ranchezi, tot așa, super mega greu, nu ai cum. Uite, n-am mai jucat de mult, eram platină ultima dată, n-am mai jucat și ai văzut când dacă faci pauză,
Chiar dacă am câștigat 8 meciuri din alea 10 de clasare, ai văzut că faci 10 meciuri ca să le clasezi. 8 din 10 câștigate și m-a dat, deoarece n-am mai jucat mult, de la platină m-a dat bronz sau silver cred că m-a dat, silver. Și n-ai cum, frate, să moar dacă am mai putut să urc de la silver la gold. Ce platină, nici gold n-am ajuns. N-ai cum, rămâi acolo la silver. Cu toți retardații, e nebunie. E circ. Da, n-ai cum, trebuie să ai primei ca să faci ceva. Dacă nu, trebuie să-l joci numai de fan, așa, de Caterinca. Adică când să joci având în minte că e posibil să pierzi orice meci. Și atunci joci de Caterinca. Și nu se merită să joci suport sau tank. Eu jucam Reinhardt sau suport, Lucio sau... Nu, fratele meu, pe urmă, acum mai ales că acum poți să-ți alegi, numai că stai în queue mai mult, dar acum poți să-ți alegi, e 2-2-2, obligatoriu, ai văzut? Nu știu dacă ai mai intrat, dar acum e obligatoriu 2-2-2. Și ți alegi DPS, aștepți mai mult în queue ca DPS, vreo 10 minute. Și joci DPS și te doare la banana, adică nu te interesează dacă merge meciul, dacă nu merge, tu te distrezi, ca DPS oricum te distrezi și când pierzi, ai văzut cum e. Tu îți faci treaba acolo, jucam cu Reaper. Moare dacă nu. Și cu Reaper era mișto, că de multe ori înclinam balanța, un ultimat bun și luam punctul sau... Așa e cu Reaper, poți să înclini tu balanța. Și nu mai joci suport sau tank pentru toți retardați, joci DPS și te distrezi. Da, stai așa că, da.
clasele alea suport, de poți să le joci și ca DPS. Și nu dă heal, fratele meu. Da, așa e. Ăia sunt cei mai retardați, strică joc. Ce zice Arthur? Păi dacă vă plictisiți să-mi spune. Ăștia din joc de... What number you? Romeo and Juliet. What's your burning desire? Vezi? Ai văzut că a zis și că ai văzut panul de acolo, adică pan înseamnă aluzia. Ai văzut aluzia? Da. Trebuie să ai, să fie cineva care să-i strâng eu, cred că rezist. Nu știu dacă rezist. Voi are cutii de alea goale, voi m-a disperat ăștia cu pepsurile astea. Deci cea mai proastă ediție de peps, trebuie să descrie.
What's that philosophy? Get a look. Can you hear Valhalla call? Will you die there tonight? Mulțumesc de abonare, Mateo Vultur. Versuri oficial Porțini. Bine ai tot, familia Vikingilor Porțini. Will you die there tonight? The Horde. Unwashed, unimaginative, unencumbered by intellect. How did you even manage to find this island? Stumbled upon it, no doubt.
You are nearly there. Just keep your heads down for a little longer. We are done. Take a few shots of the Goliath ship. You may swing by. Salut băieții! Scuze, vorbeam aici pe microfon, de-aia l-am oprit. Vorbeam aici ceva în casă. Ce faceți băieții? Mulțumesc pentru abonări băieți. M-am făcut, merge repede, dar trebuie să fie cineva care dă clear, nu să stăm la fiecare pe acolo. Unul care trage toată insula. Îți dau lider date-ul lui Invailo, uite că nu nebună. Ca să nu zice că l-am... Cine? A. Uite aici, așa. E zăpăceră. Iei toată, poți să iei toată insula ta. Nu are ce să iei normal. Îi rupi, îi bat eu, da, păi. Și eu sunt 115. Andrei Miță, da. Nu stă niște acasă. Goku, salut! Mai e până la Shadowlands o grămadă. Deocamdată fac de lucru aici. Am două main-uri. Hunter și Demon Hunter și... Acum levelez druidul ăsta. Ia-o pe unde vrei tu. Ia-o așa. Pe stânga. Da. Da, poți să iei pe malul mării. Sunt, uite, mai mulți boși, văd. Da, acolo unde-i podișca... Ah, e... Ok. Ia-o dreapta. Stânga. Unde vrei. Adună mobi ăștia. Vrei să te ajut eu să-i aduni? Hai că-i adun și eu dacă mai rău. Ce este? Da, lasă de parte. Da, ia o grămadă. Te-a oprit? Dacă te-a oprit, dă-le damage. Încearcă line of sight, că văd că avem caster. Dacă ai unde, dar n-ai. Aici. Ești ok aici. E bine. Te fac level up.
Asta e, boss. Uite, naga aia mare să iei. Da. Azi ce se iau ce e în urmă? Da. Cred că merg eu dacă e. Eu când eu mergeam, făceam 5.000 odată pe mit. Bine. Să te oprești undeva, line of sight. Ca să vină casterii. Aici, după pietrul ăsta, sus aici, dacă e. Uite aici. Stai aici ca să nu-mi dea, că am văzut că îmi dă casterii în mine. Să nu mă crap. Bă, ia-o aici. Tu dai heal când ai damage? Că mi-am luat heal brusc așa de. Am dat? Ok. Hey. N-are nimic, că iau la final acolo să termin. Ca să ții agro, da. Și nu poți să schimbi acum, nu? Poți să schimbi când ești din coma. Că am schimbat eu pe Demon Hunter. Păi joci cu gear-ul de retri. Adică nu-ți trebuie trițuri neapărat. Cred că mai bine era dungeon, mă. Păi ia fac level acum, da. Mi se pare slow asta, gen, sau nu știu. Mulțumesc pentru abonare, Alexandru Forță Sportini. Metin
Nu am jucat decât o oră Metin, acum mulți ani, dar nu am timp să investesc timp în Metin. Știu că îți trebuie mult timp ca să te apuci de Metin. Salut Eric the Best. Salut Coaie. Salut Coițe, ce faci? Just keep your heads down for a little longer. Ok, bradere. Hai că mai am pic ceva level acum, 116. Serios? Ia uite, vine alianța. Ah, ok. Îmi dă cam 15%, 20% de la 15% la final și restul din mobi. Am făcut level acum. Ce zici, Matrex? Fuck, man! Vreau să fac și eu level 120 pe druidul ăsta. E boring rău să până fac 120. Mă bustează de aici un nebun din ghildă. Tu ce zici, Matrex? Totul bine? Bineînțeles că Audi 4. Ați văzut că și BMW-ul Cica are 4x4, cum îi spune, X Pro, cum îi zice la BMW 4x4? Tehnologia? X-Drive sau? E circ. Pe lângă 4 de la Audi. E râs. Deci 4x4 la BMW e râs. Așa. Și numai din aspectul ăsta aleg Audi din 4, e super forță. Da, văd că vin încoace, dar sunt după tine aici. Nu știu, spune-mi tu ce se află sub cutia de viteză, zi.
Am activat extractorul aici, mai sus. Că ne dă și asta mult. Ce s-a oprit? Life with the sunshine. Iată că a venit un WhatsApp cu un super chat de €1. Mulțumesc WhatsApp, ce faci, frate? Chris, salut, respect. Bratule, ce faci, frate? Shoot your pistol at me. I laugh at the sound. And as I walk through the Porținii. of the shadow of death, I come out of the valley without shadows fast. Manșa. A, nu mă pricep la de-astea detalii auto, Alexandre. Chiar abar n-am. Salut, am terminat de scos niște parchet. Porținii. Să-i tăprește și că mă crape. Că nu puteam să merg pe mount, că aveam agro. Mulțumesc că ai venit, WhatsApp. Este, nu știu, cred că te scalează oricum. Da, cred că în dungeon nu te scalează, e mai bine. Ce este? Da. N-am făcut boni. Nu mai fac de-astea, mă, pe urmă, că nu am răbdare cu asta. Sunt bullshit astea. Salut, Mihai Gamer, ce faci? Da, bonii, după asta ne băgăm la dungeon. Uite, îl limităm și pe bonii. O tură de must? Păi de unde ai must? Acum, vara, primăvară. Ai avut de la fiert? Ai văzut că se bagă la fiert? Ca să rămână must. Ai luat tu struguri de ăștia și ai făcut tu acum, proaspăt, sau e de la fiert? Foarte șmecher. Păi lasă-mă să minez. Ce dorești? Vino cu druidul dacă e. Facem ăla cu bonii freehold-ul, că ăla e blan. Ce este?
Da. Auzi, mai bine facem random dungeon-uri. Că iau și XP ăla la sfârșit. Dar ce nu pot să-i dau? A rămas în grupul alt. Oh, salut Teo! Ce faci, Teo? Da, Andrei, ce problemă? Then the troll empire will rise again. Oh, așa da. Rezan was a powerful lord. Perhaps you will make a worthy sacrifice for Zulu. Arcane Explosion, a? Merge. Merge bine Arcane Explosion. Salut, Bogdi, ce faci? Da, dacă eu sunt aici. Restul ia și XP, chiar dacă nu stau înăuntru.
Maxim, salut Maxim. Na, de ce să mă apuc de Clash? Am mai intrat în Clash, dar foarte, acum 2 săptămâni, câteva meciuri, atât. Nu mai joc Clash. Tu ce mai zici, Maxim? Totul bine? Vino sus cu ei dacă e. Vezi că au rămas niște mobi în spate, Boni. Și o ține în fir. Da. Da. La final iau foarte mult. La dungeon la final iau jumătate de level, da. Salut, Mister. Punct. Am luat jumătate de level, gen. Da. Hai că mai am un pic. Nu-mi trebuie server de Discord. Păi ce, eu nu pot să fac Discord gratis. Eu nu înțeleg lumea, mai am văzut pe oameni care vor să cumpere Discord, vor să... Măi, e gratis Discord-ul, care-i treaba? Setat sau ce? Nu e gratis Discord-ul? Ia uite ce o gâză face. Eu am 3 Discorduri. Am un Discord pentru job și 2 pentru YouTube. Dar asta pentru YouTube l-am șters și pe urmă l-am reactivat. Și nu mai am setări pe camere și asta l-am șters din descriere pentru că nu-l folosesc. Nici când aveam mai mulți pe live nu l-am folosit. Nu am răbdare să stau pe Discord. Și aveam camere, aveam totul setat ca lumea. Mi l-a setat cineva gratis. Dar totuși, dacă începi un Discord de la început, poți să ți-l setezi singur. Nu trebuie să cumperi Discord. Dar îți mulțumesc pentru ofertă oricum. Mulțumesc. Mister. Da, ce? Nu poți să folosești Discord-ul pentru job sau ce?
Să vorbești cu oamenii. Acum cu perioada asta îți trebuie Discord. Decât să-i suni pe colegii de la muncă, vorbești cu toți odată, lași mesaje acolo, citești. Cum ai bifă la 70 de K? Păi mătușa mea lucrează la YouTube România. Fără catering. Mori, fițear. Ia uite ce să plimbă șobolanul. A, Zoom, da, Zoom e foarte șmecher, da, Zoom e pentru video, conferință video. E foarte bun Zoom-ul, da. Și băieții mei folosesc Zoom la karate, la antrenamente. Și la școală se folosește Zoom, da, e foarte bun Zoom, da, da. Must not be allowed to reach the surface. Destroy it now. Azi grivei mânios, da, te știu, bineînțeles. De la Fortnite, da, când râdeam. Gata, suntem toți aici? I have never seen this form of corruption before. This spreads to the surface and will not be able to contain it. În afară de WoW n-am mai jucat alt joc, numai WoW am jucat. În ultimele 2 luni numai WoW am jucat. Nu am jucat altceva. Ok, Lil Samuel, mulțumesc că ai trecut pe aici. Noapte bună. Nu te ajută cu nimic bifa, să știi, Robert. Dacă ai un canal interesant și cu multe postări și multe clipuri și poți să vorbești cu suportul de la Google să-ți verifice contul. Și dacă ei consideră că ai un content interesant, poate să-ți dea bifă și sub 100.000. Dar altfel nu poate să-ți dea bif așa, doar că vrei tu. Dar dacă consideră că ai un content interesant, poate să îți dea bifă și mai jos de 100.000.
Let's go! Fuck, man! Ding. Ringă, ding, ding. 17. Mami, dacă te puțin, mă fac și quest-uri să... But Gahun will not stay contained for long. We must gather our forces and stop the rot at its source. Bittersweet, I turn to face the ocean. Mhm. Așteaptă să fac eu pull. Fac eu pull-ul, Bonnie? Ca să-i țin grămadă. Pot să fac eu pull dacă vrei să-i țin. A, te uitai pe... Băi, să-mi ziceți dacă vă plictisesc, că eu nu vreau să țin pe nimeni cu joc. Uite, zice înainte nebunul. O dracu! Bonnie! Băi, nebunule! Bagă-te după colț undeva ca să vină după tine. Bagă-te în casă aici sau undeva, nu știu. E aici, cu mine. Dă-le acum Arcane Explosion ceva. Bam, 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 bam. Ia uite câte shield-uri au șobolanii. Jokerul, salut Jokerul, ce faci? Mamă, câți roboți aici. Engineering. Venture Company thanks you for your patronage. Systems engaged. Commence. Forward. Beware. Increase. Beware. Force. Authorized. Damaging this unit violates the terms of use. Systems failing. Propelling release. Move. Nici chiar așa la 1000. Ce e ăla? Hai, dă-mi acum, dacă. Să ai măcar 20.000 de abonați. Oh, am cărapat. Hai că iau XP-ul de aici. Da. Se pune la distanța asta.
E ok. Yo, Maven, ce faci, Maven? Trespass in my domain! Cu suportul, customer support la Google. Robert. Da, întâi trebuie să lucrezi la canalul tău, să-l faci interesant. Și să ai măcar 20.000 de abonați. Oh, ia uite, trinchețul. Ia un trinchet. E bunicel. Asta, mamă, ce bombă mi-a dat. Ei, hai că le-am luat pe toate. Bifa o poți lua și la 20.000 de abonați dacă ai canalul activ cu clipuri interesante, cu nu ține cont de 100.000. Bifa ți-o dă suportul de la Google și vorbești cu ei. Uite, căutați și voi pe YouTube să vedeți că o poți lua și sub 100.000. Și Bifa nu e nici la 100.000 dacă nu vorbești cu nimeni. Nu ți-o dă așa, ai 100.000, gata, e Bifa. Trebuie să-ți verifice contul întâi. Deci nici cu 100.000 nu iei dacă nu vorbești cu nimeni așa. Nu-ți dă nimeni Bifa așa la mișto. Caută și tu pe YouTube How to get verified under 100k și vezi tutorial. Salut, Alex! Ce faci, Alex? Job done right. Use Vega explosive. Looking for Azurite? I'm a wreck. I should've got Azurite. Dacă vrei să dau eu un link, ia să încerc să găsesc. Uite, vă dau eu aici 1000 de clipuri. Sunt mai multe clipuri care vă pot ajuta să vedeți cum luați Bifa sub 100.000. Foarte bine, Alex, mă bucur că ești bine. Forțini, forțichi. Right where you belong. Under my wheel. Azerite, Gear, nu? Chest sau ce? Mersi.
Da, mai după următoare fac chiar level. Din două, fac level din două, da. Adică fac 118 și pe urmă încă 4 dacă nu ieși. Mamă, ce casă avem. Hai că mă duc să-ți aduc paravanul. Lol, voi ați ajuns la ultimul boss. Hai că vin acum în pisică, imediat.
Salut, Alexandre, ce faci? Acum a venit. Beware. Hai că am venit la fix. Ce trinket. Tiny Electromental Inăcear. Asta e best in slot pentru level mare, ce? Da, Alex. Da, Alexandre, se plătește 13 euro pe lună. O moare tanțeta. Da. Ideea e că dacă îți faci un caracter de 120 și pe urmă poți să farmezi gold, poți să plătești cu gold. Da, durează ceva până să faci unul mare, până poți să farmezi gold. Și cu goldul cumperi token și plătești cu tokenul. Nu mai plătești 13 euro. Farmezi gold. Beware. The storm has broken, and I am myself again. Thank you. Cap. Cu plăcere, Zanfir Alexandru.
are too late, outsiders. The temple belongs to my master now. Soon, Zul will awaken Dazar. Păi nu pot să intru în mitic. Empire will rise again. Da, dar n-am cu cine acolo, că e ciudat aia. Păi și tot un level, deci 5 minute, cât facem dungeon? Rezan was a powerful ruler. Perhaps you will make a worthy sacrifice for Zul. Salut, Zavi, ce faci? Respect, frate, ce faci? Ce mai zici? Totul bine? Sănătos? Voios? Ești accidentat? Adică ce ai pățit? A, accidentat ai consumat ceva băuturi euforice? Sau la asta te referi? Băuturi energizante. Sau chiar te-ai accidentat pe bun? Oh, nașpa. Eu am crezut că mai bine erai accidentat de la băutură, zic că nu. O mână ruptă, picior rupt, 4 copla. Am căzut cu motorul. Oh, nașpa. Bine că ești bine, putea să fie și mai rău, nu? Eu am un prieten, dar a murit în accident de motocicletă. Periculoase. Bă, e frumos cu motor, dar și în cască nu mai e frumos. E nasol. Aha. Ai filmat motorul? Chestii. Bine că ești bine, mă bucur că ești bine. Că putea să fii și mai rău. 4, 3, 2, 1. Puteai să mori, dracu! Doamne ferește. Da, nu e de glumă cu motoarele. Voltal in pieces again. No matter. I can rebuild you. But when you die, there will be no coming back. E nasol aici cu polurile astea, că sunt păsările alea boni și ne dă fir și chestii. Și nu pot să... Uite. Tot de la fir ai murit, nu? Trebuie să omorâm ciorile alea întâi. Fițar. Ciorii să fie. Seară faină, Zavis. Sper să fii sănătos, da? Să te faci bine. Salut, Claus.
Salut Mihai, ce mai zici? Iar ați murit sau? Oh. Că uite, vin mobii călare spre mine. O, tăraiacu. Dă-i focus pe ciorile astea. Ding, ding, ding. My thanks for killing the priestess. You have only succeeded in strengthening my hold on the temple. Wow, iar trinket. Dacă mi-ar da așa trinchete și la level mare. Impressive. You made it farther than I thought, but I will still be drinking your blood. I will awaken soon, but you will not live to see it. I will tear your soul apart. Soon will reap your spirits. Să vină de ea healer sau ce? A fost cu noi
Nebunul ăsta? Demon Hunter, o să-i mulțumesc. Așa. Din gildă. N-a mai fost, nu? Nu știu. E mai bine în 2 sau să vină și de în 3? Să vrei să vină healer ca să nu mai mori? Așa tragi mai mult. Vino healer, vino tu healer. Stai să vină ea healer și poate trage mai mult așa. Ai war mode on sau off? Ca să mă sumonați acolo. On. Și așa poți să tragi cât vrei, că nu mai mori, e healer. Poți să tragi tot dungeon-ul. Ce crezi? Farmezi de 3 săptămâni Twilight Devastation, că e cel mai bun pe Demon Hunter. Și am făcut emisarul de la Zandala și mi-a dat riscul Twilight level 3. Păi și e blană, nu? 3 e maxim, nu? 1, 2 și 3, nu? Bravo, frate. GZ, ce să zic? Congrats. Felicitări. Klaus Ludovic, nu mai joc Clash deocamdată. Shakons este cel mai frumos joc ever. Este singurul MMORPG care rezistă din 2004 încoace. Mai zi și tu alt joc care rezistă de câți ani din 2004? 16 ani. Zi-mi alt joc care a rezistat 16 ani cu plată lunară. Deci e cel mai frumos joc ever. Dacă e părerea ta că e oribil și nu-l înțelegi, e problema ta, dar nu... Eu, după părerea mea, e cel mai șmecher joc ever. Așa, băieți. Și nu joc pentru persoane pe live, joc pentru prietenii mei apropiați care vin și înțeleg jocul ăsta. Suntem câțiva care înțelegem jocul. Am văzut că am din ce în ce mai multe persoane cu care înțeleg WoW. Nu foarte multe, dar 20-30 care înțeleg jocul ăsta și e ok pentru mine. Pentru că asta vreau să joc, ca să mă relaxez. Eu nu joc ca să fac faimă pe YouTube sau ceva. Mi-a ajuns cu faima. M-am lămurit cu faima. Cu circul de pe YouTube. Deocamdată sunt pe relaxare. Așa că dacă îți place jocul, poți să privești relaxat. Ia un suc, o bere, relaxează-te. Ce sunt jocurile astea oribile? Joacă dracu altceva. Ia uite, Bonnie, 2 nume, băieți care joacă WoW. O foame. Andrei Faur, de ce mai faci YouTube ca pe vremuri? Pentru că m-am lămurit cu YouTube-ul, e o mare mizerie și nu... Cine rezistă în mizeria asta și face YouTube de succes, felicitările mele. Trebuie să ai nervi de fier, dar eu nu mai rezist. Sharpily! Eu practic am canalul de YouTube pentru jucătorii de WoW, care sunt puțini. E ca și cum aș juca eu WoW
cu băieții ăștia pe Discord, pe, știi, dar jucăm și pe live. Nu mai am nicio treabă. Eu oricum mă joc și dacă nu sunt pe live, de 2 luni încoace tot joc, am jucat WoW ca la balamă. Câte 5-6 ore pe zi. Și m-am decis să încep să fac și live. Dragoș Trolli, hello! Să-ți dau lider, da. Gata, Boni. O să-l vezi, se oprește la colț acolo dacă e. Pe pod, o să meargă până pe pod dacă e. Podul ăla de după primul boss, baby. Many deals for a friend of the Rummels, like you. Hai că eu stau un pic mai în spate ca să nu iau agro. E ok. Adică atât îți lași la început. Da. Acum, dacă e... vrei să încerci mai mulți? Vrei să încerci până la pod? Vino dacă e la pod și stai în spatele lui, mai departe pe pod. Unde mă duc eu, gen. Heal. Dă-i lui heal. Da, vin pe tine, nu? Nu merge așa. N-ai cum, că ia agro dacă îți dă heal. Că nu ești tank. Și pormon te rupe. Îi dă întrerupt. Dacă ea e tot așa cum luai înainte, bucățile alea. Deci prima acolo după colț și tot așa. Ia la fel, tot cum luai înainte. Bucățile alea. Dar Barim acum știi că nu mai mori deloc. Că așa nu mureai nici fără healer, dar cu healer n-ai cum să mai mori. Și jucăm frumos safe așa. Unde ești, baby? Stai un pic că e AF count. Nu, o să ia pe bucăți, Da, ready. O să se oprește aici după aia la colț acolo. Prima dată. Form pe pod. Cred că ții mai multe merge acum, este că sunt mai mare și eu. Și fiind 3 sau, nu știu. Uite aici se oprește prima dată.
Water below, you barnacle bottom swine! E cam greu să te țină, văd că. Nu știu care treaba. Oare e... Bă, că e ok acum. A venit și bossul sau ce? N-are nimic, dă-i bătaie. Come about and blast that broadside! Jaco ia înapoi spre intrare și pe partea asta altă până pe pod. Acum se duce la pod. Mai bine te oprești aici la pod. Să nu iei mai mulți. Îmi pică netul din 5 în 5 minute. Nasol. Nasol, Alex. I heard the captains are meeting. If we get into that garden, we cut off all the Acum o să urce sus pe scara aia. Not even fish drink like the beer rats! You keep up with this suit, Captain Yogoro will want you at that meeting. If you get an invitation, this job will be Și se oprește aici. but rush in swift. 3 of the most feared pirate captains all at once. Things will be tough. Your decision, Richmond. Bag ceva dacă mai pică o dată. Băi, nasol când scade net. Hai că vedem la finalul. XP-ul e ok deocamdată. Am făcut jumătate de level. Am făcut. Aolo, am căzut aici să moară tanțe tine. Ce heal mi-ai dat? M-ai salvat? Te simți mai bine acum, Ștefane? Odihnește dacă nu te simți bine. Bagă somn. La arenă, suntem la arenă. Ai, sus aici.
Că vin imediat. XP-ul e bun, iau bine. Vin imediat. Am murit, da. Au venit aia de la arena. Călare. Gata, dai bătaie. Băi, XP-ul e bun. E blană. Ia uite, am 3 sferturi. Adică 2/3. 60%. 66% am. Da, am bine de tot, da. Am mers bine de tot. Adică e mai bine ca în orice asta. Și ca Q la alea și ca insule. Iau bine de tot. Ia uite, 69, 70. Salut, Just Do It. Ce faci? Salut. Alex Rowe, salut. Da, clar, mai bine mă durea burta și capul, nu înțelegem de ce. Robi 20, salut. Sunt live. Și eu sunt live. Da, bine. 74. Și acum vorbim cu nenea asta. Vrei să-mi dai trade? Mersi, bebe. O, trinchet de 400 și e șmecher trinchetul ăla. E blană. Păi jocul ăsta niciodată n-am încetat să-l joc, mai mult sau mai puțin. L-am jucat într-una, că mereu a avut un expansion nou. Și în ultimele 2 luni l-am jucat ca la Balamuc. Da, nu-i complex deloc, trebuie doar să te apuci de el. Mai ales când începi să-l joci, o iei foarte ușor, cu un spell, 2. Și pe urmă, cu cât avansezi, începi să ai cât mai multe chestii de făcut. Ideea că e complex ca să nu te plictisești în el. Să ai mereu ceva de făcut. Unii fac o chestie, unii fac o chestie, faci ce vrei tu. Dacă ar fi simplu, s-ar plictisi lumea de el. Dar când începi e foarte easy, e ușor așa.
Da, sunt ready, da. Da. Te ne boostează aici fratele Boni. Ne boostează pe amândoi aici. Aici, după colț. Da, nu e bine în 3 așa. Dar mulțumesc pentru intenție, Encile. Am luat boss-ul. Sau moare dacă nu l-am luat. Hai că s-a resetat. Zeus, salut frate! Da. Ia uite, ăsta fuge. Unde te duci, torbatule care ești? Hai că fac level ăla cu 91%, 92. I heard the captains are meeting. If we get into that gathering, we cut off all the heads from this Hydra at once. Not even fish drink like the build rats. You keep up with this soon, Captain Eudoro will want you at that. Vii, baby? If you get an invitation, this job will be easy. But rush in swing. 3 of the most feared pirate captains Sus pe scări. all at once. Things will be tough. Your decision, Richmond. ...99 last. Da, ok, nu mor. Uite, hai că stau mai în spate. Nu, se duce mai în față. Uite, stau aici pe deal ca să nu poată să vină în mine. Level 119. Let's go! Încă unul. Last level. ...8%. Hai că merge bine. Te-am făcut level și mai am iar 8%. E că o să stau mai safe. Mergeam prea printre ei, de-aia mai muream. Că stau mai la distanță, că iau de la distanță foarte mare XP-ul. Mai stau, Ștefane, mai stau. Ceva. Robe, salut! Poate o să mai joc Fortnite, da. Moară tanzetele mea, Fortnite. ...13%... ...14... ...15...
Cred că fac level run-ul următor. Da, e clar, aici e cel mai bine XP-ul. Bun de știu, baby. Când, dacă îți faci alt caracter, vin cu Demon Hunter-ul, dacă nu, rupem. Te boostezi aici. La 110-120, nu? Merge blană cu Demon Hunter-ul. Că pot să vin cu el ca tank, ca să nu mor și are și damage mare tankul. Așa că fă-ți caracter să te boostezi aici. Zic așa, just in case te mai gândești la vreun ceva. %20%. Doar mobi și ultimul boss. Băi, ce bine e XP-ul. În run următor fac level, cred. Am 22% din 119 la 119. E monk, e monk. Mr. Bonnie. Ia uite, cap. Mersi. A day when you see no land is a good. 24%. Hai că fac level, sigur fac level acum. Hai să ies afară. I have many lucky do's you like. Many farewell. Gata, am intrat. ...24. Fac level acum, sigur fac. Scalează urât când te apropii de 120 în Looking for Dungeon. Nu mai faci XP așa ușor. Trebuie să faci vreo 4 dungeon-uri pe level. 4-5. Și e nasol. Și așa faci cam 2 pe level. Gen la jumate. Ca și plus că e mai rapid. Că asta e scurtă. Best be getting your wills in order. Da, deci și ăsta o tai, poate îmi dă ceva. Mor șobolane. Infect. O dracu cu băutura, că nu-i bună. Fii atent că poți să-i bei sticla și te faci mai puternic. What the fuck? Nu știam chestia asta. Ia uite, fit. Uite, aici stau ca să mă uit să nu iau agro. A, mergi mai mult acum? Ok. Să nu iei prea mulți. Să te crape.
till you do the real punch you at that meeting. If you get an invitation, this job will be easy. But rush in swift. Three of the most feared pirate captains all at once. Sus, pescar. Your decision, Richie. Hai că vin ăștia acum, fii atent. Clipa faleză, mamă. Fii atent că ți alerg. Vin eu pe pod cu ei. Ia să ne reușesc. Ah. Au rămas în urmă și a luat-o te-a luat pe tine, nu? A, n-are nimic. Vrei tu mamut? Păi cât e mamutul acum? Chiar cât era mamutul? A, gata, bagă-te. Dar suntem în combat, nu pot să-l iau. Acum, uite acum, vin încă. Many deals for a friend of Chiar cât mai e ăla din Dalaran? Cât era? 25.000? 5.000? 18.000, aha. $40. $50%. E unul singur.
60%. Da, cred că mai trebuie una. Porțichi. Și 65%. Think you can stand against me, swine? Allow me to educate you. No one better touch my boot. Dazoku, welcome, traveler. Nu. De ce? Că nu s-a simțit, nu? Ia să-mi spui acum. Stai așa, să-l dau în sus. Ok, hai să facem level 120, hype mare de tot. I have Iată mamutul, lucky to his car, you maimuțul. Nu e înăuntru. well, enough trouble. Nu o dai cu bonii cap în gură, ții direct. Let's go. Gata, da. Da, bani. 67%, acum facem. Your doom, Brianna. Bombs away. Uite, îți dau și eu heal. Să mă arăta anțetile. You build suckers. Șapte, 6%. %85%.
into that gathering, we cut off all the heads from this Hydra at once. Not even fish drink like the bilge rats. You keep up with this soon, Captain Eudoro will want you at that meeting. If you get an invitation, this job will be easy. But rush in swing. 3 of the most feared pirate captains all at once. Things will be done. 90%. Cred că cel mai mare hype în jocul ăsta e când faci level maxim, este? Zic că nu. Când ești pe un alt caracter și ajungi la level maxim, cred că nu se compară cu nici când îți care gear. Ce, baby? Uite și dau heal. Like a boss. 97. ...99, să moară Tanțeta, s-a oprit la 99. Mai trebuie 8000 XP, vreo 4 mobi. Gata. Oh, mare hype să moară Tanțetile. Fuck, man. Mulțumesc frumos, Bonnie. Respect, fratele meu. Dă-i și la boss, să vedem, poate ne dă ceva de level mai mare. Da, o să o iau ușor acum, nu mă bag direct în mitice. Vreau să-mi fac quest-ul pentru back, pentru... O iau ușor așa. Nu, că dacă mă grăbesc pe urmă, îl duc și pe ăsta mare imediat și ce mai fac pe urmă? O iau chill așa cu questing, cu nebunii. Dacă când o fi de mitice și dacă e... Te invit și pe tine când vom merge până mitice, dacă n-ai ce faci. Tiliche. Ok, fratele meu. Respect. Mulțumesc frumos încă o dată. Orțichi. Distracție plăcută. Are you ready for the epic journey? Mamă, ce e aici? Cât ghir am pe mine. Ia.
Wow, am 2 trinchete de 400. Genial. Ce pot să zic? Charlie's got two hands, please, bleeding as he's screaming on the roof. Finally, I found someone to breathe, wrapped around your finger. Cred că da. Ai tu? Altcineva, da. Da. Imediat. Da, imediat. Mi-ai dat trade cu buțurile? N-am fost pe fază, că le am aici. Bă, băieți.
Da, îmi plac hack and slash. Diablo gen. Am jucat și încă joc Diablo foarte mult și aștept să iasă Diablo 4. Când o să fie Diablo 4, când o să iasă, o să joc Diablo 4 până fac spume la gură. Cam așa ceva. Place, sunt mare fan Diablo. Dar până iese Diablo 4 mai durează. Da. Și a început să-i plac să facă cu voi acolo. E rușine. Da. Noi îl ajutăm. Și el e șobolan. Mulțumesc, Zeus. Forțini. Mai ești pe live? Master Scrapper. Asta ce vrea? Sunt aproape full 400.
chances, lucky do's and loot. Level up, level up, level up, level up. Holla at me, better measure up. Swerving in the Lambo, rev it up. Level up, level up, level up, level up. Talking money, we can settle up. If you want me, better level up. I've been awake for a while now. Designer boutique is my style now. May your feet find good It's trail. like I'm floating off the ground now. I'm on another level. Cartier on the bezel. Yeah. I get the money and run. I get the money and run. Eram concentrat aici. Ce întrebare? Think I'm falling in love, but it's just no one to bluff. I get it, I live it, trying to fit in my world, but it's far from basic. No, I'm not complacent. Oh, Pământeanu mai întreabă o dată. Level up, level up. Jocurile hack and slash, la asta te referi sau ce? Holla at me, better measure up. Swerving in the Lambo, rev it up. Level up, level up, level up, level up. Talking money, we can settle up. If you want Da, era metoda, cum îi spune, luț cu luț. Dar la luț contează câți ai pe live ca să conteze. La început luțurile dădeau foarte bine și pe urmă au început să dea din ce în ce mai puțin. Au devenit populari și nu mai trebuia să dea atât de mult înapoi și au devenit greedy și să iei tot. If you wanna get with me, you better level up. If you wanna get with me, you better level up. Boy, you cannot get with me if you don't measure up. If you wanna get with me, you better level up. Level up, level up, level up, level up. Holla at me, better measure up. Swerving in the Lambo, rev it up. Level up, level up, level up, level up. Talking money, we can settle up. If you want me, better level up. Level up, level up. Holla at me, better measure up. Level up, level up, level up. Talking money, we can settle up. If you want me, better level up. Deocamdată nu mai fac nimic cu asta, trebuie să fac quest-urile. Da, e șmecherie. Dar e mișto să, gen, să ai Demon Hunter. Ăla faci cel mai nebunie. Get moving.
Da, XP e ca lumea acum. Yes, my lady. The Banshee's wail is prepared to depart at a moment's notice. Good. Work with our champion to determine where we will secure a foothold first. As you command, War Chief. See it done. And dispatch reports of your progress to me. We will not fail you. Safe journey, my lady. Farewell. Zamilari did not seem to like you. Step right up, pal. Champion, the Dark Lady summons you. The time has come to set her plan into motion. The warships are ready to embark. The key to victory over the Alliance is within our grasp. Meet me in Kondazar, aboard the Banshee's whale. What we do next is search for the Babylon does not befit a leader of the Horde. Well, excuse me, Banshee Prince. Sorry I rattled him to nearly getting killed. He didn't deal I was against making in the first place. I'm always great steps ahead of the competition. Counting on Razdam's method of refining azurite, now a war against the Alliance. That deal was more trouble than it deserved. There is an easier way to get what you want. If you get my drift. Da, și acum o să-l las pe ăsta. Nu o să trag pe el că a dispărat așa, îl las ușor. Gen ca să am ce face când n-am ce face, gen. Un quest-ul ăla, nu trag tare să-l evoluez, să-l dau dracu imediat, știi? Și mă focusez și pe alea mari. Te ajut pe tine, mai facem ceva. Many deals for Cu ăsta trebuie să fac chain-urile de quest-uri, mai multe lucruri. Nu? Să ai unul așa cu care să faci lejer niște quest-uri. Nu să alergi să-l duci, că mare am, la alerg să-l duc mare pentru ce? Tank am, DPS am. Eu nu-mi trebuie să zici că n-aveam tank, știi? Am tank. Asta e așa, de relaxare. Tu cu ce vrei să te ajut cu ceva acolo? I will do whatever I must to keep my people safe. Xander, make your way to Nazmir with Rokan. I will meet you there. We must put an end to this blood troll menace. Princess Talanji is sending us to Nazmir. We're gonna need your Pterodaxis to get us there. I'll be heading to Nazmir. Be ready. There'll be nothing left there but blood trolls and dark voodoo. None of you are coming back from Nazmir. Our poor king, losing his daughter to this foolish crusade. Alrighty. Ok, băieții, haideți că o să ies și eu închid live acum. Mulțumesc pentru prezența celor care au fost aici pe live, forținichii. Și mâine e ziua lui... Astăzi, acum, după 12 ziua lui Andrei. A făcut 15 ani și mâine o să fie mai subțire așa cu live-ul. Facem un grătar, alea, o chestii. Așa, băieții. Și ne vedem cum e săptămâna viitoare. Ne auzim.
Vă doresc o duminică superbă, o seară frumoasă în continuare, că știu cum mai stați. Și ne vedem data aviatoare. Mulțumesc, WhatsApp. Forțichi. Hashtag sunt viking, hashtag viking pe viață, hashtag luptăm ca viking, hashtag viking squad. Și ne vedem data viitoare. Mulțumesc, WhatsApp. Și stai o seară frumoasă și în continuare. Și o zi superbă mâine. Seară faină, forțichi, scrapra. Alright, buddy. Ok, bradere. Peace out.